încerci să cuprinzi adevărul cum e el de fapt, poți să nebunești instant. Pentru că nu îți duce mintea, n-are mintea ta puterea asta. Înțelegeți? Dar cel mai important în lume, indiferent ce crezi, dacă crezi aia, este pozitivitatea să fie în tine, să nu fii frustrat, să știi să îți accepti sinele, să accepti defectele ego-ului tău și să încerci să le schimbi în lucruri pozitive și bune. Faptul că unii dintre voi zic, asta ești prăjit, ești asta, pe mine n-are cum să mă deranjeze. Dar pe voi poate să vă deranjeze, că sunt proiecțiile insecurităților voastre și, eu pot să fiu fericit pe viață pentru că am dat de ceea ce cred eu. Și ce vreau să cred și ceea ce mă face să văd realitatea printr-o perspectivă incredibil de pozitivă și bună. Am oameni incredibili în jurul meu care știu esența vieții. Am o grămadă de oameni noi pe care îi cunosc și susținători cu care eu mă împrietenesc, care la fel cred aceleași lucruri ca mine sau nu cred aceleași lucruri ca mine și ne tripăm și vorbim și discutăm și eu sunt oricum deschis să accept orice realitate și orice punct de vedere, pentru că asta înseamnă să fii deschis la minte. Și cam asta e vibe-ul. Deci, trebuie într-un fel, fiecare om în sinea lui, din punctul meu de vedere, este important să fii rațional, pe de o parte, să faci bani, să susții familia financiar și nu numai financiar, să faci investiții, să fii inclus în această societate, înțelegi? Trebuie să faci investiții. Uitați, eu pe partea asta de investiții am mai multe idei. Cum ar fi apartamentul ăsta pe care am făcut credit inițial, pe care deja aproape l-am plătit. După ce îl plătesc, fac alt credit, mă mut în altă casă mai mare cu 2 camere în plus, dau casa asta în chirie cuiva. După ce plătesc creditul pe următoarea casă în care voi sta, în următorul apartament, mă mut într-una și mai mare și prin alt credit și o dau pe aia în chirie. Și uite așa, în câțiva ani o să am 4-5 apartamente care îmi vin chirii din ele, imobiliare. Banii care îmi vin din chiriile respective nu mă bag în ei, pe toți îi iau să investesc în tot felul de chestii. Și la bursă vreau să mi-o dau să învăț să joc, citesc foarte multe cărți despre educație financiară, despre bursă, despre Bitcoin, despre toate nebuniile, da? Și am partea asta care eu vreau să mă dezvolt și pe plan financiar în societate, dar pe de altă parte am dezvoltată și intuiția și emoția și partea feminină care vine cu meditație, trebuie să meditezi, să ai mintea clară, să te unești cu divinitatea, cu întregul, cu Dumnezeu, cu tot ceea ce există. Înțelegeți? Fac tot felul de cursuri pe net despre Kabbalah, despre alchimie, despre Reiki, despre chestii spirituale care pe mine mă pasionează. Înțelegeți? Pe lângă asta investesc foarte mult timp în a-mi asculta prietenii, a sta cu prietenii mei, să văd ce fac, să stăm împreună, să ne și distrăm, să mergem să mâncăm în locuri bune, să mergem în vacanțe, să vedem. Mi-am propus în următorii 2 ani să mă duc în Cairo, să mă duc să văd piramidele din Giza, să mă duc în India la Taj Mahal, să stau să meditez, să-mi găsesc sinele. Înțelegeți? Trebuie să avem echilibru în viață. E de bitch.